În iarna lui 1946, satele României au intrat într-o luptă tăcută pentru supraviețuire. Seceta din vara precedentă arsese grâul, iar recoltele abia mai acopereau nevoile familiilor. Peste puținele provizii au venit rechizițiile cerute de stat și de ocupația sovietică. Țăranii ascundeau saci în poduri, în timp ce autoritățile căutau fiecare bob rămas. În multe locuri oamenii au început să fiarbă tărâțe, buruieni și cojii de cartofi. Foametea nu a lovit doar stomacul, ci și încrederea în noul regim comunist. Pentru mulți săteni, 1946 și 1947 au însemnat începutul unei epoci de teamă și supunere. Marea foamete a rămas astfel una dintre rănile care au marcat definitiv România postbelică.